Liga a patra fotbalistică a județului Covasna are 15 echipe în acest sezon competițional, din care s-au consumat până acum 17 etape, ultimele două contând pentru returul întrecerii. Liderul campionatului, Șepsi Oltul Sport Club Sfântul Gheorghe, în echipament alb, deține în acest moment o performanță demnă de invidiat, alături de echipele similare din județele Mehedinți și Brăila, victorii pe linie în contul celor 3 lidere, dar covăsnenii au cel mai bun golaveraj, 80 de goluri marcate și numai 6 primite. În runda cu numărul 17, trupa finanțatorului Laslo Dioseghi a primit vizita formației din Bodoc, echipă situată exact la mijlocul clasamentului. Elevii antrenorului jucător Valentin Suciu au deschis scorul încă din minutul 7, atunci când jucătorul cu numărul 7, Cristian Negotei, a trimis din apropiere, balonul a fost deviat și a intrat în plasă pentru 1-0. 9 minute mai târziu, purtătorul tricoului cu numărul Ați ghicit 9 a înscris al doilea gol al gazdelor, reușită prin care atacantul Robert Curtuli a deschis de fapt seria celor 3 goluri pe care și le-a trecut în cont în acest meci. Până una alta, echipa din Bodoc a reintrat oarecum în joc și asta pentru că Maioș Atila s-a aflat la locul potrivit în urma unei lovituri libere și a redus din handicap printr-o spectaculoasă lovitură de cap. Speranțele oaspeților s-au năruit cu 10 minute înainte de pauză, atunci când Jold Ințe a trimis la colțul lung și a făcut 3-1, pentru ca în ultimul minut al reprizei fundașul Sergiu Cosmin Dămoc să își pună capul la contribuție pentru un liniștitor 4-1 la pauză. La 2 minute de la reluare, Robert Curtuli și-a trecut în cont a doua sa reușită în urma unui balon trimis cu capul la colțul lung după o lovitură de colț executată de capitanul Sabo Jold. Minge de set pentru Curtuli în minutul 75, care execută perfect un penalti și stabilește rezultatul final. Sfântul Gheorghe Bodoc 6-1. Meritul este al întregii echipe. Pot să zic că am făcut o pregătire bună iarna asta, au venit niște jucători noi care s-au comportat, adică și-au găsit loc în echipă. Mergem înainte și sperăm ca la baraj să fim noi cei care promovăm. Mă bucur, băieții muncesc bine, ne antrenăm bine. Eu sunt nou acum, abia am venit împrumutat aici. Sper să-mi fac treaba cât mai bine până la vară și să mă întorc acolo să reușesc să prind să joc dincolo la Liga 2. Mă simt foarte bine, am venit acum astă vară, venit de la Copuți, la băieți. Băieții m-au primit foarte bine și le mulțumesc cu asta. Felicit echipa pentru victorii și pentru victoria de la meciul trecut. Acum ce să facem? Uităm meciul ăsta, urmează un meci greu în deplasare. Sper să câștigăm, să ne menținem pe val, să zic așa. Echipa din Sfântul Gheorghe are un avans consistent de 11 puncte față de a doua clasată și beneficiază de toate condițiile necesare, ceea ce reprezintă unul dintre secretele atingerii obiectivului. Deci multă muncă, multă seriozitate și noi facem ca echipa să aibă totul. Deci încercăm să dăm totul de ce depinde de noi. Până în momentul de față pot să zic că avem obiectivul îndeplinit, dar obiectivul primordial este să promovăm în Liga 3. Băieții au răspuns bine la cerințele noastre, cu toate că mai suferim foarte mult la faza de construcție și în unele momente ne fură jocul și în faza de apărare. Dar meciurile disputate până acum nu sunt o întâmplare, deci este rodul unei munci a echipei și mai ales a băieților. Meritul este 100% al. Țelul nostru nu este să rămânem în județeană, deci în Liga 4, țelul nostru este să promovăm anul ăsta în Liga 3 și peste 2-3 ani Liga 2, deci Divizia B. Zarurile cât de cât sunt aruncate, dar barajul e esențial să luăm. Va fi mai greu anul acesta, că din 3 echipe se va califica numai una și să sperăm că noi vom fi una dintre cele câteva echipe din țară care vor intra în divizia aceea noastră. În runda următoare, Șepsi Oltul Sport Club Sfântul Gheorghe joacă în deplasare cu echipa din Baraolt, formație situată pe locul 12 al clasamentului Ligia 4 a județului Covasna.